Ce faci, Silvia? Mă bucur de orașul Istanbul. Aha. Mă minunez ce mijloace de transport au și cum se face accesul. La noi de ce nu se face așa? Ca să plătească lumea bilet. Că de-aia n-are STB-ul bani. Că nu plătește lumea bilet. Uite să facă cum au făcut aici. Am înțeles. Și Mai să vezi tu. departe, în ce direcție mergem? Nu știu, încolo au luat oameni. Ba nu, încolo. Boş yerleriniz kalmasın, dışarısı soğuk. Kardeşlerimiz dışarıda kalmasın. Allah rahmet hidayet ve güzeliniz olsun. Stânga, dreapta. Dreapta? Salep var, çay var, nar var, portakal var. Buyurun. Çakal. الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا Mergem la bazar acum. Asta, de fapt am intrat deja. Dar cred că e și o moschee sau nu știu cum se numește biserica asta de aici. Se roagă oamenii ăștia cu boxer. Mamă, ce difuzor mare! قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يؤمن L-ai deranjat-o de la siesta. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız Geçen diyor ya, onun yaptığı şeyler. Ceea ce s-a și întâmplat. Nu, cred că au luat-o înainte. Uite, uite, uite. Hadi sen bir kere çözün. Go inside. No problem. It's 500. Problem.
E netul, Și ce? Și ce? E moale blana. Suntem în cartierul Bechiștaș, acolo avem Beşiktaş. Așa, și acolo avem stadionul. Este stadionul lor în direcția aceea. Acela este stadionul. Și acum mergem la tramvai. Karaköy. Karaköy istasyonundan şehir hatları Karaköy iskelesine aktarma yapabilirsiniz.